non andate a farci successo in Italia, correrà una luce pubblica, una pensando in rapporto di scimpa, ma in Italia per lavorare a esce. Anzi, vă spun cam cum se întâmplă la nivel de România pe anul 2015-2016. Avem, mă refer doar la ciclurile F5 și Y, care sunt în număr de 3479 pe această perioadă, cu număr de nașteri 695. Nu am pus aici nici aivalurile, nici sferturile și nici alte proceduri. Deci, în total, dacă este să ne raportăm la totalul numărul de cicluri inițiate, ele sunt în număr de 8055, iar nașteri sunt 1026. Și astea sunt datele pe care noi le-am primit. Singura problemă pe care noi trebuie să o rezolvăm și asta o vom face cât se poate de repede, să fim cât mai transparenți posibil, să arătăm absolut toate, astea sunt date, rezultate și primite de la toate centrele de fertilizare pe care noi știm de ele și, într-adevăr, ultima dată, pe ultimele date pe care avem, sunt 20 de centre astăzi, pentru că în urmă cu două ore și a mai depus cineva dosarul. Deci nu sunt 19, sunt 20. Ca să vă dăm date de ultimă oră. Și atunci noi vom face așa fel încât să raportăm pe site-ul Agenției Naționale de Transplant toate aceste activitatea tuturor acestor centre, să fim cât mai transparenți, nu numai datele pe care noi îi le cerem, practic, Eurocentru la Polonia, care dă mai departe Comisiei Europene. Și atunci vom ști cu toții cum stăm. Eu, culmea este că le știu că nu fac altceva decât să le aduc. Bine să le știe toată lumea. În altă ordine de idei, noi am încercat să introducem un registru național de transplant, dar aici încă mai trebuie lucrat, numai numărul de persoane unice transplantate, nu numărul lor. Dar noi începem cumva să dezvoltăm acest registru, pentru care deja sunt oameni nominalizați prin ordine de ministru și ei raportează în acel registru, noi putem să controlăm. Deocamdată avem numai persoane unice care au fost transplantate, dar nu și numărul lor. Deci ideea este că noi vom lucra în așa fel să se extinde nu numai la celulare productivă, cât și la celulare hematopoietică, cât și la țesuturi. Cam atâta vă pot spune și o colega la un proces în care se ocupă practic și de partea medicală, deci de raportările eștept, care împreună le deținem, dar ea este raportarea la eștept, la comisie eștept, pentru că o să ne spunem pe la primă, mulțumesc. Domnul Rucescu. În primul rând, doresc să mulțumesc organizatorilor pentru ocazia pe care s-a oferit și tuturor colegilor care au venit astăzi aici. Mă bucur că este pentru, să zicem, pentru prima oară când se face ceva la nivel formal. Pentru că la nivel mai puțin formal se face mereu. Chiar în weekendul trecut am avut, să zicem, evenimentul anual organizat de Asociația Embriologilor Aer, unde practic cel puțin o dată pe an toți reușim să ne revedem și să stăm de vreme și să schimbăm idei și în cadrul manifestării științifice anuale. Din punctul meu de vedere, sunt și reprezentant al Asociației Embriologilor Aer, sunt raportor pentru România pentru datele pe reproducere umană asistată colectate la nivel voluntar din 2008 și raportate pe Federation, care este Societatea Europeană de Reproducere Umană Asistată și Embriologie, și sunt și membru în sigur, deci,
sunt pentru tine sigur de safety and quality de la Cashflow. De aceea, unul dintre datorimile mele, ca să zicem așa, este să